încercăm un portret din profil, ca o schemă, ca o schiță, să vedem cum se începe un portret din profil. În prima fază se desenează un oval, nu trebuie apăsat foarte mult pe creion, al doilea mai spre cerc, intersectate, aici sugerează țeasta capului în spate, îl centrăm ca și cum ar avea puțin aer în față, deci poziționat mai în spatele foii, apoi axele, știm că ochii sunt la jumătatea capului, jumătate din jumătate de jos axa nasului, iar jumătate axa gurii și anume o să vedem că vine buza de jos. Și începem să schițăm prin a îngroșa anumite contururi. Iată, aici avem fruntea, o să schițăm puțin și nasul, avem nara. Spuneam că aici vine buza de jos, deci undeva mai sus vine buza de sus și se desenează ca litera M culcată. Iată, M, dacă întoarcem se vede clar M, coborâm cu bărbia și cu gâtul. Asta ar fi profilul. După aceea intrăm puțin în detalii de buze, buza de sus, puțin schițate. Pe axa nasului, pe axa ochiului, de fapt, avem desenat ochiul, desenându-l ca un unghi la matematică și cu un arc de cerc. Se desenează și ploapa de sus, sprânceana care pleacă din margine, puțin cu un arc de cerc. Trebuie poziționată urechea între, de regulă, între axele, axa ochiului și axa nasului, de undeva din nară. De undeva pe aici poziționăm urechea, care se face tot așa, ca un cerc, și încercăm să îngroșăm, dublăm linia de sus și toate detaliile pentru ca urechea să arate foarte bine. Maxilarul și începem să poziționăm și țeasta capului, terminând-o cu gâtul. Nu rămâne decât să-i punem păr, perciun, urât în partea de jos, breton, fașură la 45 de grade, de toată suprafața părului, în ureche avem o mică umbră, avem umbră la ochi, sub nas, putem să o folosim dacă creionul este bun și degetul, dar în cazul ăsta nu merge, pentru că avem de-a face cu un cerat. Umbre și din aproape în aproape portretul ar trebui să înceapă să prindă viață, cum se spune. Asta ar fi schița capului din profil.